Dacă ați întâlnit așa ceva în pomii dumneavoastră sau ceva de genul acesta de aici, da? Trebuie să știți că aveți o problemă foarte gravă. Adică aveți afide, acele insecte pe care le-aș plasa pe locul 1 în topul insectelor dăunătoare pentru pomii fructiferi. Ce sunt acele afidele? Haideți să ne uităm. Și dacă rupem această frunză sau o lăsăm aici, și ne uităm pe spatele ei, deși acum este foarte devreme, vom vedea niște puncte mici, foarte negre. Le vedeți? Una în această parte și una în partea aceasta. Acestea sunt afidele, acei păduchi ai plantelor. Iar manifestarea prezenței acestora este prin încrețirea frunzelor, mai ales în partea lăstarilor tineri, în partea lăstarilor noi, ba chiar înroșirea acestora, sub diferite forme. De fapt, ce trebuie clasat pe locul 1 pentru că ele atacă toate speciile de pomi fructiferi, ba chiar și plantele leguminoase. Și aceste afide, netratate la timp, pot decima ocultări întregi. De ce spun asta? Pentru că ele înțeapă toți lăstarii tineri și distruge efectiv toate creșterile noi. Privându-vă pomii dumneavoastră de acele creșteri anuale, cum este acest lăstar de aici, da? Deci ei nu se mai pot dezvolta din cauza acestor afide și astfel pomul este privat de creștere anuale noi, iar în cazul în care discutăm despre specii care fructifică pe aceste creșteri noi, cum este prunul, cum este piersicul, cum este caisul și așa mai departe, afidele nu pot face decât mai mult rău. Ia uitați să joacă albina aceea cu dumneavoastră, aveți albine pe flori? Ei, această albină se joacă aici și culege prețiosul polen pentru că noi nu stropim în grădinile mici, de lângă casă, cu produse chimice. Dacă făceam acest lucru, albina nu mai era acolo, nu mai aveam polenizare, nu mai aveam fructe. În schimb, astăzi vreau să vă prezint un insecticid 100% natural, universal, care funcționează în cazul tuturor insectelor, dar mai ales în cazul nemernicilor de afide și mai ales dumneavoastră îl puteți aplica pe suprafața tuturor plantelor, și ale plantelor leguminoase, și a pomilor fructiferi, și a florilor, dar mai ales a trandafirilor. Aveți trandafiri? Mergeți și uitați un pic pe lăstarii tineri, pe boboci, pe acolo vedeți s-au încrezit frunzele. Aveți niște gângănii mici de culoare neagră, de culoare verde sau de culoare albastră. Sunt afide. Așa că haideți să vedem cum preparăm acest insecticid, astfel încât să ne putem trata culturile într-un mod cât se poate de natural. Cel puțin acolo lângă casă, acolo unde ne putem permite acest lucru și acolo unde copiii noștri, animalele noastre de companie se pot juca, astfel încât dumneavoastră când stropiți să fiți siguri că nu faceți rău nimănui. Haideți să vedem despre ce este vorba. Și pentru a pregăti acest insecticid universal care dă un randament extraordinar de bun în cazul afidelor, nu aveți nevoie decât de 2 ingrediente, de fapt de drept 3. Ardei iute, bă da, să fie iute, mare condiție să fie iute, acesta de aici. Boia de ardei iute, foarte iute. Ce avem noi azi cu iutele, vă explic imediat. Și după acest lucru mai avem nevoie doar de puțină apă pe care o găsim oriunde. Nu e așa că aveți toate ingredientele lângă casă? Le aveți. Haideți să mai povestesc mult, că pe urmă iar o să fiu certat că o lungim și așa mai departe. Ce avem de făcut? Dumneavoastră puneți aproximativ 200-300 de ml de apă într-un vas și îl puneți la încălzit. Bine, mai întâi de toate trebuie să dau drumul la butelie, că în zona mea n-au ajuns gazele, dar asta este. Bine că a lăsat Dumnezeu și buteliile acestea. Trebuie să mai dăm și drumul la curent, ca să putem să pornim instrumentul aici, să facem focul. Și gata, am dat drumul la foc. Așa cum am spus, 200-300 de ml de apă le puneți într-un vas la fier. După care luați pe domnii ardei, care trebuie să fie foarte iuți, și tocați. Nici prea mărunt, nici prea mare. Mare atenție, că dacă sunt iuți, nu dați mâna pe la ochi. Vedeți că ustură, eu am ochelarii, mă protejează oarecum de chestia asta. O să-i tai mai încet, nu tăiem așa ca la bucătărie, Julien. Foarte iute, pentru că sare ardeiul până și după aceea ne ustură mai tare. Deci deja se simte miros. Haide. Gata. Am tăiat ardei și punem în apă. Imediat după ce am tăiat, îi adăugăm în apă aceasta aici. Și acesta este primul proces. După care așteptăm să dea apa în fiert. Deci când a dat în fiert, imediat noi mai așteptăm 1-2 minute, după care adăugăm boia de ardei iute. Și după ce apa a dat în fiert, 3-5 minute și a fiert ardeiul aici, în clocot, mare atenție,
După aceea luați boia, un pachet pe 20 de grame, 15-20 de grame și îl adăugați peste ardeiul respectiv, peste ce fierbem noi aici. Nu că e iute, e foarte iute. Și după aceea amestecați și mai lăsați să fiarbă încă 5 minute la foc mic. Facem ciorbă, deci iute, nebunie curată. Important este să fie iute și imediat o să vă spun de ce. Dar mai înainte de toate, haideți să vă spun cantitățile. Eu în general folosesc 5-6 ardei mari, de talie mare, foarte iuți și 20 de grame de boia iute. Le pun într-un vas, în 200-300 de ml de apă, așa cum ați văzut, să fiarbă. Și într-un pulverizator sau într-un alt recipient mai am încă 500 de ml de apă. Toată soluția noastră trebuie să fie la 1,5 litri. Deci pentru 1,5 litri avem nevoie de 200 de grame de ardei iute sau 5-6 ardei iuți mari, 20 de grame de boia iute pe care le punem la fiert. Și după ce am făcut și asta, oprim focul frumos. Nu mai vin să vă arăt pentru că prelungim prea mult, cam așa arată. Și tot ceea ce mai trebuie să facem este să lăsăm puțin la odihnă 5-10 minute, după care strecurăm tot ceea ce am pregătit noi aici într-un alt recipient. După ce s-a odihnit, eu folosesc o strecurătoare mai mică pentru că mă interesează foarte mult ca zeama respectivă și lichidul respectiv să fie cât mai bine strecurat, ca să nu ne înfunde duzele la pompă. Luați și transferați de preferabil într-un alt vas din acesta ceramic sau de metal, astfel încât să nu avem particule foarte mari în această zeamă. Și gata și ciorba noastră de ardei iute, decât că nu este o ciorbă pe care o vom mânca noi. În schimb, este baza insecticidului nostru 100% natural. O zeamă de culoare roșie extrem de iute. Cu cât e ardeiul mai iute, cu atât mai bine. Iar după aceea, tot ceea ce mai trebuie să faceți este să mai adăugați puțină apă, nu știu, 50-100 de ml pentru a nu vă topi recipientul în care îl puneți. Da? Sau pur și simplu puteți lăsa la răcit și l adăugați după aceea. Eu mă grăbesc pentru că chiar vreau să le vin de hack la gângările acestea. Folosiți o pâlnie și după aceea puneți în infuzor lichidul respectiv. Gata! Am reușit, trebuie să mai fac și curățenie, să văd și mă bate nevastă mea și mă alergă. Mereu îi fac mizerie prin bucătărie cu tot felul de soluții mele. Gălăgie cât cuprinde, puneți capacul recipientului și îl agitați. Amestecați bine, ca să-și facă efect la gângănile acestea. Și aceasta este soluția noastră. Și cu ea vom stropi. Imediat vă voi spune cum. Dar este foarte important să consultați prognoza meteo înainte de a face acest lucru. De ce vă spun asta? Pentru că afidele, în general, sunt niște gângănii foarte sensibile, care trebuie să stea permanent hidratate. Iar acest lucru face ca ele să se ascundă întotdeauna la subțioara frunzei, adică pe partea dorsală a frunzei. Fapt pentru care noi când vom stropi, vom pulveriza în special de jos în sus, astfel să atingem aceste insecte. Nu pulverizăm pe toată structura pomului și pulverizăm acolo unde observăm aceste insecte sau unde observăm semnele acelea. Frunza se încrețește prin înțepătura lor și creează ca un fel de cocon pe care le protejează prin chestia asta. Pentru că ele, dacă ar sta la soare și ar fi expuse la soare, se deshidratează. Astfel funcționează și alte insecticide pe bază de deshidratare, despre care o să discutăm în alt material. Dar până atunci, dumneavoastră puteți stropi lăstarii tineri, așa cum v-am spus, la toate culturile. Fie că vorbim despre pomi fructiferi, fie că vorbim despre culturile leguminoase, sau fie că vorbim despre flori, arbuști și așa mai departe. Important este să folosim această soluție la nevoie și să o aplicăm pe suprafața și pe zonele unde întâlnim aceste afide. Cum facem chestia asta? Haideți, eu nu am avut un atac foarte puternic al acestor afide, dar probabil că au mai scăpat vreo câteva dintre ele.
atunci când am făcut bariera aceea împotriva furnicilor. Au mai scăpat câteva ouă. Vom stropi cu un jet mai puternic numai zonele care sunt afectate prin aceste șuturi de presiune. Astfel, noi pur și simplu îmbăiem toată structura lăstarului. La fel vom proceda în toate zonele printr-o îmbăiere totală a acestor lăstari tineri. Și cam asta este tot ceea ce trebuie să faceți. Copiii mei se joacă în grădină, nu i-am adus eu aici, dar puteți să stropiți chiar și cu copiii în preajmă. Asta este frumusețea produselor bio, pentru că nu trebuie să vă fie frică că ei vin și mănâncă un fruct, chiar dacă este el verde sau ceva de genul ăsta, sau umblă prin grădină și dumneavoastră a stropit cu o zi înainte. Pentru că puteți provoca unele probleme foarte grave. Și de aceea eu încurajez pe cât posibil, în grădinile mici de lângă casă, acolo unde avem niște pomi, unde cultivăm câteva legume, să folosim produse bio, pentru că asta nu ne otrăvește pământul, dar noi putem mânca ceva sănătos. În livezile mari, în intensivele mari, unde nu se poate altfel, folosim și produsele chimice. Din punct de vedere chimic, aceste anfide se pot combate cu insecticide sistemice, adică ele se aplică și se face un rapel la 21 de zile. Iar ele, în momentul în care vine și înțeapă țesutul frunzei, au murit imediat, pentru că insecticidele sistemice intră în mod special în țesutul pomilor și asta le distruge. În schimb, eu aleg acolo unde nu am infestări foarte mari să folosesc soluții bio, cum ar fi această soluție pe care v-am prezentat-o azi de ardei, iute și boia. Mai este o soluție pe bază de usturoi, mai avem o soluție pe bază de săpun ecologic atunci când infestările sunt foarte mari la pomi și mai avem multe alte soluții prin care putem combate această insectă numărul 1 din punctul meu de vedere în decimarea pomilor și în distrugerea culturilor horticole, dar și culturile legumicumele și așa mai departe. Și de aceea este foarte important ca dumneavoastră să fiți atenți la semne și să vă puneți de pe treabă. Așa că, ce mai stați? Mergeți în grădină, vedeți semnele, pregătiți soluția și apucați-vă de treabă. Pentru că ea acționează în felul următor. Atât ardei iute cât și boia iute conține o substanță numită capsaicină. Această capsaicină are proprietatea de a penetra țesutul foarte sensibil al acestor insecte. Pur și simplu le topește, le omoară. Și din cauza acestea, ele imediat vor dispărea, va muri toată colonia și dumneavoastră veți avea o plantă curată. Nu este dăunător mediului, din contră, ardeiul merge la un borș, la o ciorbiță, la o aia, la o sarmaș și așa mai departe, ne punem pe treabă. Așa că, dragii mei, eu vă doresc toate cele bune și apucați-vă de treabă, dar mai ales pregătiți-vă grădina prin folosirea culturilor bio. V-am pupat!